Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod din, era să zic Minecraft, din Gar.io pe FFA 10. Se dă reset în 43 de secunde și o să jucăm până se dă reset. Să vedem ce putem face. Îmi pare rău să mai editez videoclipul, o să mi le editeze cineva, să scoată partea asta, pentru că știu, este enervant să aștept să poți să intri, să ai deci, să ai loc pe lumea agățului. Lol. Trote. Poate le editez să pui și tu fețele alea. Trebuie să downloadez porcării, etc. Dar nu. Bă, frate, deci nu pot să intru. V-am zis, o să le editez. Nu le editez. 16 secunde. 16 secunde. Eu stau în steluța lui acest băiat. Stau în steluța lui. Bă, tu mă mănânci? Ce lag! S-a dat reset. Nu pot. Aleluia! Am intrat. Bă, să știi că mi se mișcă într-un lag. Locul 9, eram pe 9. Mi se mișcă un lag. Nu e singurul. Mai și filmează HD pe lângă asta. Mie mi se mișcă de la filmare. O să spuneți în comentarii dacă se mișcă. Oameni buni, nu mă splitez aici pe FFA 10 când se dă reload, deoarece că vin toți stăganii pe mine. Eu eram pe FFA 6. A? Eram pe FFA 6. Oh. Și ceva, acest videoclip nu o să mă apară. Nu o să mă apară dacă nu o să intru pe Agarză. Și ceva, o să pornesc episod când o să-mi intre pe Agarză. Serios? Da. Nu cred. Nu pot să intru pe FFA 10. Corect. Get direct M8. Sper că tu nu mai filmezi. Ba da. Oprește filmarea. Ai oprit-o? Nu opresc, lasă-mă să filmez. Oprește, nu pune pe YouTube. De ce? Închid. Nu pot să intru pe FFA 10. Hai să mișcăm aici. Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod pe serverul meu de Agario privat. Fac un episod cu serverul de Agario al meu probleme. A murit. 237 de persoane din 250. N-are cum. Că mereu e full. Iau! Taci. Imediat intrăm pe serverul meu. Bă, aș filma și eu pentru serverul meu. Ha! Fail. Fail!
Oh. M-am mâncat. Așa se aruncă cu W, fraților. Sau așa cu macro. Care Mihnea nu are. Da, ba da. Ia, hai să te văd, dă partajare. Pe episod. Da. Oameni buni, mă întreb ceva. Window capture. Nu vă uitați la scor, că s-ar putea să nebuniți. Ia stați un pic, oameni buni. Bun, cam acesta a fost un episod cu... Tu atât de simplu faci episodul. Vreau doar să le arăt oamenilor serverul meu. Scuzați că nu vedeți nimic deocamdată. Deocamdată. Filmarea lui e praf. Frate, taci puțin că fac setări. Bun, cam atât a fost pentru ziua de astăzi. A fost un video scurt, deoarece am vrut să vă prezint serverul și să nu ezitați să lăsați în comentarii, în secțiunea de comentarii cu jocurile care vreți să le jucăm. Alegeți dintre Minecraft, Call of Duty, Medal of Honors, Agario, Adventure Capitalist, Need for Speed, etc. Mai zi o dată. Etc. Și nu ezitați să lăsați un like, share și abonați-vă. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Yeah! Să dau să o postez? Postează! Cam nu mi se vede Skype-ul. Uite-te puțin pe partajare. Nu te mira! Sper că văd oamenii pe episodul ăsta. Stai că trebuie să... Stai așa că le arăt și lor. Stai așa, stați așa, stați așa. Serverul privat de Agario. De asta v-am spus în videoclipul meu să uitați-vă pe partea, uitați-vă și voi. Doamne! Nu nebuniți la scop. Stați așa că nu vedeți. Stați așa. Fiți atenți. Uitați-vă. Oh my god! Sunt pe full screen. Îți rupă W-ul. Exit. Rip server. Bă, dar cât am eu rezoluția, frate, la PC? Puțin mai mică. Puțin mai mică. Settings. Chiar că nu vedeți nimica. Dar eu cred că vedeți video. Deci habar n-am cât am la calculator. Bă, pun 1000. Pun 1000 pe 520 pe 1000. Nu, 550 pe 1000. Ia mă, postează asta pe YouTube după ce te-ai. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la o nouă serie de Minecraft. Taci, prostule! Cu așa cum ziceam, prostul deștept. Survival pe un 8. Stai, ce? Eu fac survival pe un 8. Nu știu de tine, dar fac survival pe un 8. Știu, trebuia să pornesc Minecraft-ul mai devreme, dar am avut mici probleme cu programul de filmat. Îmi făcea prea mare lag și... Și ție îți face lag? Îmi făcea și toate jocurile se mișcau super prost. Și a comentat și acest pinguin, urs cu gura la gură. Și această fetiță care se urcă pe o bară.
Ce Caterinca. Uitați, frate, uitați, Bun, frate. haideți să începem o nouă lume. Deci, bun, cam atât a fost pentru acest episod. Nu uitați de like și subscribe și ne vedem în viitoare. Ciao!